Domnul Gărgăriță, vreau în primul rând să felicit cu această vârstă fragedă la care ți-a ajuns. Părul cărunt, de fapt, nu înseamnă vârsta înaintată, dar viteza cu care vă deplasați. Și știm că, la moment, sunteți cu mult mai tânăr decât mulți tineri. Mult respect și drag pentru domnul Tudor Grigoriță, care a luptat și luptă întotdeauna pentru valorile noastre străbune, creștine, și este un model de luptător în această lume. Și fiecare dintre noi are ce lua ca și model de la domnul Tudor Grigoriță. Domnul vicepreședinte a Raiului, fost ministru al culturii raionale, ce-ți vă doresc eu dumneavoastră? La vârsta fragedă pe care o aveți de 16 ani împliniți, să vă dea Domnul sănătate multă, minte mai puțină, că câteodată cei care gândesc nu realizează. Și bani în pungă, să vă ajungă, fete frumoase, să nu refuză, și restul toți vă spun. Vreau să dorim mult sănătate, bucurie, fericire, dar sănătate ca la sportiv. Să ajungeți, cum spune, necă cam atât, tot atâta și fără remont. Domnul Tudor a fost în mersul evenimentelor din anii 90-89. El a fost omul acel care a făcut istoria. Despre dânsul se poate spune foarte, foarte mult, dar spun sus și tare că este un bun român. Eu totdeauna am prețuit și prețuiesc atitudinea domnului Tudor față de serviciului, față de misiunile care îi se încredințează. Vă dorim să aveți o viață plină de bucurii, o viață plină de demnitate și creație. Fie ca aportul dumneavoastră în administrația publică să aducă mari satisfacții cetățenilor raionului, iar dumneavoastră să reușiți să vă realizați toate proiectele. Oriunde nu l-am văzut, am văzut că este un bun actor, un bun conducător, dornic de a face niște lucruri frumoase pentru localitate, pentru raion și chiar pentru întreaga republică. Arta este o colaborare între Dumnezeu și omul talentat. Domnul Grigoriță onestă își poartă numele de dirijor artistic a vieții culturale și aici fără nicio configurație astrală. Cu talentul și figura dumneavoastră, dragul nostru maghiar, ați promovat și ați dezvoltat peste margini valorile milenare a neamului nostru românesc în diferite forme de artă. Domnul Tudor, cu această ocazie frumoasă a aniversării dumneavoastră, jubileul de 60 de ani, noi, secția construcției, vă dorim multă sănătate, fericire, dragoste de la familie, de la cei apropiați, să realizați cât mai multe lucruri frumoase, și vă dorim încă ca pe atâta, căci este o vârstă foarte frumoasă la care lucrurile abia se încep. Au trecut 7 ani de când ne cunoaștem, ani în care am reușit să învăț foarte multe de la dumneavoastră. Ani în care am muncit împreună la multe idei frumoase, la multe proiecte frumoase. Pe unele nu am reușit să le implementăm, altele le-am dus cu succes până la capăt și am avut un rezultat grandios. Direcția Administrației Publice a Consiliului Raional Ielovenii vă felicit cu ocazia jubileului de 60 de ani și vă urează multă sănătate și multă prosperitate în activitatea care o desfășurați zilnic. Dragul nostru maghiar, astăzi la cei 60 de ani împliniți din ziua nașterii, vă dorim mult noroc, multă sănătate, realizări frumoase, succese mari, să fiți mereu apreciați și susținut de cei din jurul dumneavoastră. Cu drag și din inimă, din Bardar, în sincer, la mulți ani. La mulți ani! Mircea, și chiar e ziua lui sau numai să-și faci?